Bună fetelor, eu sunt Adel, pentru cele care nu mă cunoașteți. Sunt trainer și lash maker. O să vă arăt cum să exersați printr-o modalitate foarte simplă. Aveți nevoie de un burete, indiferent de ce formă alegeți să-l cumpărați. Sunt tot felul de tipologii de bureți pe care noi îi folosim în exersarea genelor fir cu fir. În special aceste margini, da? Superioare, să zic așa, pe care noi o să aplicăm câte o genuță pentru a crea baza pe care noi o să lucrăm, da? Ca și cum ne creăm genuțele proprii ale clientei pe care noi urmează să aplicăm diferite tehnici, da? Indiferent dacă sunt de bază sau de volume. Eu deja am aplicat aici și vă și arăt, da? Așa arată. Vedeți? Am încercat să mă apropii cât mai mult de partea superioară, de dunga superioară a buretelui, da? Nu încercați să lucrați cât mai perfect, pentru că totuși nu este un teren de lucru la fel ca al clientei, deci nu lucrăm cu pielea, nu lucrăm cu genele proprii, da? Este un material poros care ne ajută foarte mult la amplasarea genelor fir cu fir, la amplasarea rădăcinii, practic, a genuților, da? Bun. Urmează să vă arăt partea practică. Să vedem! Așadar, i-am pus un fond de culoare albă, am pus o hârtiuță ca să nu merg să mă mai schimb, da? Încât voi să vedeți destul de clar, da? Bun. O pensetă, un burete, adeziv, o piatră, un suport. Luăm genuța, o introducem în adeziv, 1 mm 2, o extragem, pur și simplu o introducem în suprafața burețelului cât se poate de sus. Aveți mare grijă cu acei pori, pentru că nu se comportă ca și cum ar fi o geană sau o bază perfectă, da? Și automat, dacă ea nu se așează, veniți și dați direcție din exterior, așa cum ați învățat. Da? Se vede, da? De asta v-am spus, nu încercați să lucrați cât mai perfect, este doar o suprafață de exercițiu. Se vede, da? Practic nu fac decât să îmi creez terenul de bază pe care urmează ulterior să îmi aplic tehnicile. De asta nici nu prea contează foarte, foarte mult, pentru că genele naturale, după cum bine știți, nici ele nu cresc super ordonate și drepte, da?
Bun. După ce ați aplicat această bază, da? Urmează să aplicați tehnicile pe care doriți să le exersați. Eu aici am exersat un 2D, da? Doar că l-am făcut de mult și s-au mai mișcat pentru că nu au o rezistență foarte, foarte mare, da? Este vorba doar și strict de exercițiu. Bun. Cum procedăm? Venim cu genuța. Da? Sau cum să vă vi las așa. Așa ar fi ideal. Dar că nu prea pot să lucrez eu. Vin cu genuța. Și pur și simplu aplic, îi dau direcție prin exterior, cum am învățat, da? Eu am aplicat cumva în oglindă, încât voi să înțelegeți. Da? Practic, voi ce trebuie să faceți? Luați genuța, o băgați 1 mm, 2 maxim în adeziv, nu vă grăbiți să scoateți din adeziv. Și veniți pur și simplu și aplicați. Dacă s-a lipit strâmb, venim din exterior, da? Din față, pe aici, da? Nu dăm de aici, dăm de aici. Dăm direcție și o punem unde vrem noi. Practic, ăsta este exercițiul pe care noi trebuie să îl exersăm și se numește direcție, da? Deci se pare că un criteriu l-am atins. Și continuați cât vreți voi. Le puneți, apoi continuați și pe marginea cealaltă, le îndepărtați, puneți din nou și faceți de câte ori considerați voi că este necesar pentru 1DS, chiar și pentru fiecare tehnică în parte. Da? La 2D procedăm la fel. Îi dăm direcție. Noi aplicăm acum tehnicile one by one, da? Da? Bun. La fel, practicați de câte ori considerați că este necesar și repetați exercițiul până când obosiți. Da? Dăm direcție întotdeauna. Nu uităm de ea, chiar dacă lucrăm pe burete sau pe oricare altă suprafață, atâta timp cât, iar acesta este un 3D, atâta timp cât avem o bază naturală pe care să lucrăm, un teren de lucru, nu uităm de celelalte criterii, da? Distanță de la pleoapă, deschiderea evantaiului, da? Chiar și la 2D, da? Sau la, să vă arăt așa, deschiderea evantaiului, da? Și în partea cealaltă. Așa. Priza dintre geana naturală și cele false, da? Și direcția care se face prin exterior. Sunt niște criterii foarte, foarte importante
pe care nu are rost să le dezvolt, pentru că deja aveți noțiunile de bază și toată informația, da? În caz că aveți nevoie de mai multe informații, mai multe idei, nu este ceva clar, nu ați înțeles, nu ezitați să îmi scrieți, da? Imediat. Eu m-am pregătit aici, mi-am pus-o ca la bebeluș, ca să aveți voi un fond de culoare alb să vă ajute cât mai mult. Cam asta înseamnă exersare pe burete, da? Și aici sunt cele pe care, da, nu se vede, tocmai de asta am pus și hârtiuța. Puteți să umpleți tot. Sau mai aveți o variantă, puteți să aplicați, să vă faceți după ce terminați aici, vi le luați și începeți și vi le aplicați aici frumos, da? Aplicați, spre exemplu, pe primul rând, nu știu, 20 de fire cu volumul deja creat, pe rândul celălalt aplicați între spațiile lor, practic, încă să se vadă frumos, gen una da, una ba, una da, una ba, și aștept rezultatele voastre în privat. Vă mulțumesc frumos și sper să vă fie de ajutor și exersați. Să ne auzim cu bine. Vă pup!